Aia, bine ați venit la lecția despre pământul plat. Da, pământul este plat. În capul tău plin de tărâțe. Scrieți! Dacă pământul era plat în pula mea, atunci avioanele nu mai făceau traiectorii curbate în pulea. N-aveam fusuri orare, adică era ora 3 peste tot în lume, în același timp bătătea ciuma și dacă urcai pe munte, vedeai până la infinit, nu până la culba orizontului, e slobod să te bat. Așa, la orizont se vede clar cum căcatul ăla de nave dispar de jos în sus. Dacă era plat, se topeau toate dintr-o dată în vedere, nu pe bucăți. A scris? Ok, bine, și cei cu pozele alea fake din spațiu? Păi dacă sunt fake, atunci cum dracu ai semnal la GPS-ul pe care îl folosești să ajungi la mătea să-ți mai dea sacuscă? Satelitul ăla zboară pe orbite care n-ar exista dacă planeta era o foaie a 4. Scrieți! Nu mai zici de eclipsă morții. Luna e rotundă, soarele e rotund, Venus e rotund, dar pământul e ca o lipie de șaorma în Paștele Mătii. Ăsta e complexul omului care vrea să se simtă special. Da? Planeta noastră e rotundă, nu specială. Dacă vrei să vezi curba planetei cu ochii tăi, urcă în pula mea într-un avion și uite-te pe geam. Dacă ai bani de bilet, da, mă rog, așa. Hai, salvează clipul, poate ai un vârf care încă crede că NASA minte și pământul e un disc pe spatele unei broaște testoase în pula mea, așa, până data viitoare să